22 februarie ai DVD-ul cu George W. Bush și familia Putein. Ce faci, mami dragă? Ce faci? Ce faci, mă? Mami, păiuț. Ce înseamnă asta, mami? Păi, mami, deja? Mami, păi ce faci acolo, mă, mami? Deja v-ați prostit? Da? Îți plac deja prostiile, mami? Du-te tu, susulinule. Bogdi, ce faci acolo, băi? Hai, du-te tu. Hai, mami. Bogdi. Bogdanel? Ui! Ui, ui! Ui, ui! Cum facem noi, mamiții? Ui, ui! Ui, ui! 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 Ui, mami, uite să putem masaj din țării ăștia. Da. Ui, ui. Ba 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 bum. A ba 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 bum.